Am revenit, politica la Iași, lege pentru autostradă, în platou, domnul Petru Movilă, deputat, Partidul Mișcarea Populară, jurnalistul și bloggerul Florin Ghețău. Am început discuția despre un proiectul, de fapt e o propunere legislativă, sunteți inițiatorul ei, domnule Movilă, alături de alți parlamentari și de-a lungul procesului, traseului acestei legi, iarăși e importantă colaborarea cu alți parlamentari din cât mai multe partide politice. Care ar fi interlocutorii noastre preferați, oamenii cu care ați lucrat cel mai bine în introducerea acestui proiect? Primul lucru de clarificat, sigur că este inițiativa mea, dar nu mai este proiectul meu. Adică exact, trebuie să fie proiectul ieșenilor, în primul rând, al tuturor. Evident, se dă susținere. Am dar cine a semnat din zona Moldovei? Imediat. Proiectul este semnat de 70 ceva de parlamentari din toate partidele, din toate regiunile istorice. Au semnat aproape toți ieșenii care erau în Parlament la momentul ăla. Că unii erau în delegații. Au semnat Neamț, Bacău, Suceava, Vaslui, Botoșani. Au semnat din toate județele din Moldova. Pentru că toată lumea conștientizează că este un proiect extraordinar, cel mai important proiect de infrastructură, ca să nu ne păcălim. Deci nu mai este proiectul meu, este proiectul nostru. Sigur, de la Iași colaborez cu toți colegii parlamentari. Am avut discuții și am mulțumit public senatorului Lupu pentru susținerea în Comisia de Buget Finanțe la Senat, senatorului Toma, îi mulțumesc pentru susținere de Comisia de Transport. Ambii de la Partidul Social Democrat. Da, deputatul Bode, am vorbit cu el și cu Alexia, am vorbit pentru votul pe care liberalii urmează să-l dea în Senat, pentru susținere, sigur, colegii mei de la PMP, de la ALDE, am vorbit cu USR-ul, deci vorbesc cu toți cei care pot să, de fapt, toți pot pune umărul ca acest proiect să aibă finalitate. Care finalitatea, domnul Ghețău, încă o dată revin. Poate fi un proiect de lege și guvernul, Ministerul Transportului, obligat, după reguli subsecvente, să vină să-l pună în practică sau pot constata că în anul viitor, chiar în ianuarie, se aprobă în buget, se licitează studii de fezabilitate, proiectare. Asta spun că ar fi mult mai simplu. Adică e lipsa de voință politică. Dar așa vedem este. Vedem ce se întâmplă la nu știu ce asta, drumul rapid, la autostradă, că n-au decis ce vor să fac cu el. Suceava, București. Le-au amânat câte 12, 15 licitații la studiile de pezabilitate, de valoare de vreo 20. E clar, aici nu vă spun de politică. Studii, nu de lucrări. Da, domnul Ghețău, dar vă spun de ce. Este drum rapid, cu toate că el trebuie să aibă regim de autostradă. Bun, ok. Este că unul din coridoarele de transport nord-sud, care vine Minsk-Kiev, Cernăuți, coridorul nou, Suceava, Giurgiu Ruse. Bun și da. Exact, asta spuneam. Iar, încă o dată vă spun, faptul că despre acest proiect se discută în Parlament și nu numai, societatea civilă și le mulțumesc și celor din Iași. Eu cred că trebuie pusă, și aici cred că am zis că e suficient, mai radical, trebuie pusă presiune, inclusiv e bine ceea ce facem noi aici, cum mai discutăm, inclusiv cu politicieni, da? Presiune din partea societății civile. Așa este, da? Pentru decizia politică. Pentru că altfel nu se va mișca. Ei vor sta acolo frumos. Mă refer la, nu știu, domnul Ghețău, așa este. Dacă nu sunt trași de mâine când da serios, zdruncinați, nu vor mișca. Acest proiect de lege, tocmai acesta este rolul lui. Se coaguleze. Da, are un rol, avem dar nu, a spune că nu decisiv. Nu știu dacă are rolul decisiv. S-ar putea coagulați pentru a susține acest proiect de lege. Cineva din guvern spune, ok, da, frați ieșeni moldoveni, uite care e decizia guvernului. Cum ați spus, da? Și pe mine nu m-ar deranja să se facă de guvern, să preia inițiativa. Eu stau și mă mai întreb o chestiune și cu asta termin. Nu-i parcă un blestem, un război, o dispută între noi cei de aici sau între cei care vor autostradă și guvern, adică parcă ei n-ar fi reprezentanții acestei E modelul țări. Tipic al situației într-o țară cu resurse puține și unde presiunile de alocare sunt mari. Da, nu știu dacă sunt Lucian, puține, dar sunt prost gestionate de foarte multe ori. Nu e o țară bogată în capital, România. România nu. Bun, dar nu ne permitem să alegem unde cheltuim banii. S-a și furat. Vorbeam de hotărâri și de Cătorești mai devreme, da?
Uitați Fortul Iași, ale din 2013, o hotărâși de cătărească definitivă privind un plan de reorganizare. Și noi am mai discutat, domnul Ghețău, subiectul ăsta. Deci, 4 ani de zile aproape, n-a pus nimeni în aplicare un pas din acel plan de reorganizare, tot din și din cauza intereselor unor ieșeni, dacă vă amintiți, care au avut interesul să avem 2 parcuri industriale, 2 centenare, da, și nu avem, dar știți ce s-a întâmplat acum? Cei din Fortus au dat din nou în judecată statul român cu obligația de a face. Au o hotărâre judecătorească definitivă prin care statul român este obligat să pună în aplicare. Vom vedea. De ce penal? Acum așteptăm să vedem. Cu obligația de a face. Un alt lucru important, tot datorită unor demersuri și hotărâri judecătorești, s-au mai plătit din salariile celor de acolo. Și acum vin la aceeași întrebare sau aceeași constatare. Dacă am o hotărâre judecătorească care consfințește ceva, de ce trebuie să mai obțin alta? De ce trebuie să mai fac demersuri? Nu? Nu e singurul caz, nu e singurul tipar juridic care se întâmplă asta. Dacă toți știm că, până la urmă, și PSD-ul sau partidul care e la putere, PSD, ALDE, PNL, PMP, deci toți spun că autostrada e necesară. Păi de ce mai avem nevoie de lege? Bun, dacă toți știm să facem trecerea spre... Pentru că suntem scurt. Da. Din 2012, când trebuia să recepționăm studiul, singurul document real, oficial, contractat de statul român, am trăit din poveste în poveste și din minciună în minciună din partea guvernului. Că a fost Ponta, că a fost Cioloș. Vă aminte și Ponta, a venit și Cioloș, a venit și Grindeanu, Tudose și președintele României vorbesc de autostradă. Și încă o dată vă spun, ca parlamentar nu am altă pârghie decât să aduc subiectul în dezbaterea parlamentară. Bun. Știm foarte bine, în luna noiembrie, guvernul vine la Iași pentru o ședință festivă, vor veni și parlamentarii. Ne așteptăm, cred, nu, că dinspre guvern cel puțin se vor comunica o serie de elemente interesante pentru ieșeni. Ar fi, eu m-aș mira să nu fie așa. Credeți, și acum, cum simțiți lucrurile, credeți că vor fi făcute publice măsuri de deblocare a situației? Sau doar discurs politic? Primul lucru, prima informație care aduce vești proaste este că de la Comisia Dialog Social azi, din cauza faptului că nu mai avem atât de mult timp, bugetul alocat de Guvernul României pentru acțiune centenar se diminuează, că nu pot fi cheltuiți toți banii. Primul lucru. Deci înseamnă că acțiunea e făcută în clipă. Al doilea lucru, domnul Dergală, ca să fiu sincer, eu aștept... sărbătorirea centenarului e foarte important să se întâmple, o să o facem așa cum știm noi și societatea, nu doar statul, să nu le facem ca lumea? Asta e altceva. De ce lucrul ăsta să nu stabilim cu 6 luni înainte? Doi, tot astăzi la Comisia Dialog Social am solicitat expres domnului prefect ca primarul, președintele Consiliului Județean și guvernul să facă un singur program, un singur proiect centenar la Iași. Suntem ridicul cu... Primăria face centenarul ei, Consiliul Județean centenarul lui și vine și guvernul. Statului, da, deci este jenant, este rușinos, pentru că noi facem proiecte pentru Iași, nu fiecare pentru bucătăria lui. Și întorcându-mă la întrebarea dumneavoastră, da, eu îmi doresc ca să avem lucruri concrete pentru Iași. Da, lucruri concrete ce înseamnă? Să fie anunțat că autostrada începe, că... Da, asta e posibil să se întâmple. Ținând cont și de faptul că România riscă infringement pe mediu și din cauza Iașului, și una din cauzele de poluare majoră a municipiului este lipsa șoselei de centură, să dea bani pentru șoseaua de centură, da? Mă aștept să spună foarte clar că am dat banii pentru clinica de arși, care este gata, numai aparatură nu are, da? Și cu aparatură licitată, în 3 luni, 4 luni, putem vorbi de cea mai modernă structură pentru tratarea arșilor din România. Să ne spună ceva despre Spitalul Regional de Urgență, da? Tot la fel, da. Care e într-o o minune povești. Deci noi din 2007, de fapt nu din 2007, dar mai ales din 2012, în fiecare an, dăm cazmaua pentru șoseaua centură, în fiecare an tempă amplică la Spitalul Regional de Urgență, dacă vă amintiți. Adică nu, lucrurile astea
din cauza unor minciuni noi sunt atât de banale și neînsemnate pentru mulți ieșeni încât nu mai cred în... Da, și eu cred că vor anunța ceva, dar încă o dată, eu n-am încredere. Adică una e să declari, una e să spui... Și alta e un document că... care... Păi ne amintim, Maricel Popa de vreo două ori l-a tot anunțat pe ministrul Cuc că va veni la Iași, ba chiar odată a dat și un termen. Și n-a mai apucat săracul că a fost remaniat între erau timp. Erau două săptămâni și au trecut alte două sau trei săptămâni de atunci. Ok, am înțeles, era pe final de mandat, dar încă o dată poate veni guvernul de 5 ori la Iași, da? Să lanseze de 8 ori autostrada. Da. Nu, asta e problema. Bun, ea trebuie lansată, dar ideea e că trebuie să ne apucăm de treabă. Să facem un studiu ca lumea sau să vedem pe care îl facem, să lansăm licitațiile pentru procedurile alea, că trebuie achiziție, tot felul de lucruri, sunt proceduri, și să ne apucăm efectiv de treabă. Și să spunem, domnule, începem în 2018, în martie, să spunem, și terminăm în 2023, 24, 28, un tronson, o etapă, ceva. Da. Domnul Ghețeu, așa este, dar pentru asta trebuie și documentele oficiale ale statului român în sensul ăsta. Și dacă începe, eu am convingere că altfel va fi presiunea noastră. Că și asta este important, da? Dacă începe, da. De rușine, de presiune, de ceva. Mie mi-e groază, dacă ne amintim, sunt pasaje prin Iași sau lucrări prin Iași care au durat un mandat, 4 ani, 2 km. Se construiește încet. Da, păi o autostradă din asta trebuie să dureze 20. Să părăsim acest subiect pe o notă optimistă. 2028, eu zic că e chiar foarte optimistă. Cred că pe o notă serioasă prin care noi ne dorim să facem ceva. Da. Și să mergem spre zona politică. Știți diferența între pesimist și optimist? Pesimistul spune mai rău de atâta nu se poate. Și optimistul spune, sunt un optimist, spun în felul următor. Poate, eu spun în felul următor. Cred că până ce medicii din motive de vârstă îmi vor interzice să conduc, cred totuși că până atunci voi apuca să trec munții pe autostradă. Mai am niște decenii până atunci. PMP. A fost astăzi în oraș liderul. Da, a fost. Liderul Eugen Tomac. Liderul, președintele executiv al partidului dumneavoastră. Care e miza acestei veniri? Sunt o serie întreagă de ședințe, dar sunt elemente importante pentru ieșeni? PMP-ul, colegii mei toți susțin și președintele poate lui Traian Băsescu, susțin proiectele Iașiului, autostrada fără nicio problemă. Gândiți-vă că autostrada Ungheni-Ștergu Mureș a fost introdusă în rețeaua TNT centrală de guvernul Boc în condițiile în care perspectiva este mult mai largă decât doar România. Gândiți-vă că e pe coridorul de transport Odessa-Chișinău-Ștergu Mureș. Deci are o relevanță mult mai mare și pentru Moldova de dincolo. Bun, dar nici în vremea guvernului PDL nu s-a făcut să nimic. Discutăm. Nu mai discutăm, cred că ne-ar trebui o emisiune. Nu s-a făcut nimic. Ne aducem aminte, venea Radu Berceanu, ne flutura, era ministru atunci, ne flutura tot felul Ghețeu. De... Sigur că unii flutură, dar vă amintesc că din 2011, dacă tot e să spunem adevărul, 11, guvernul Boc a finanțat studiul de fezabilitate și în 2012 nu a fost recepționat de Ponta, deci... Bun, asta mai încoace, dar din 2004... Dar n-a fost guvern PDL. Nu, din 2009... Vorbim de 2009. Dar nu mai descropăm. Nu, dar vreau să vă spun, nu vreau să dezgrop. Vreau să vă spun, să vă amintesc că în plină criză, cu toate problemele care au fost, Iașiul până la urmă a făcut jumătate de șosea de centură și un spital, o investiție de aproape 200 de milioane de euro. Da? Da, singurul spital făcut de România după Revoluție. Și Teatrul Național. Sigur, Casa Borș s-au făcut, într-adevăr, s-au făcut câteva lucruri. Dar pe tema privind autostrada, era în derulare un contract pe studiu care avea termen de recepție în 2012. Deci nu, abordăm tema autostrăzii și am noi o ducem iar spre autostradă. Cu tema aceasta autostrăzii este că sufocă foarte mult agenda publică. Discutăm mult prea puțin despre alte teme de politică publică. Domnul Dăbdeală, vorbește toată lumea despre autostradă și cei care ar trebui să acționeze nu fac nimic. Și atunci subiectul se diluează. Sigur că la politica la Iași, doar împreună am discutat de multe ori multe alte teme. Haideți să
revenim la deci aspectele noi acestea. Suntem la PMP într un program de reorganizare, de alegeri în organizațiile județene. Cine va câștiga? Avem alegeri la în această perioadă la Vaslui, la Neamț și la Suceava, de aceea eu Gentoma ca și președinte executiv își face treaba, eu sunt coordonatorul regional pe Moldova din partea PMP-ului, încercăm să facem echipe bune. Oamenii, din păcate, sunt supărați, frustrați, necăjiți și după toate poveștile și minciunile care se întâmplă, cu o lege salarizării care creează haos, cu pensii speciale care sunt mai mari decât salariile pe care au avut cei care au pensii speciale, tot soiul de minune. Acum, cu trecerea contribuțiilor de la angajator la angajat, desigur multe subiecte, dar noi încercăm să ne păstăm o linie pe MPO și... Sigur, oamenii vor vota atunci. Sigur, e de vreme, nu sunteți coordonator regional, e de vreme, dar să spunem, facem abstracții de prezidențiale, acela e un scrutin special. Veți avea candidat, nu? Bineînțeles. Sunt convins. La momentul ăsta, însă e foarte... S-a declanșat o competiție, Domnul Băsescu nu mai poate candida. El poate candida, nu e obligatoriu că ia voturi, dar știe, poate fi un candidat redutabil. La prezidențiale? Da, nu mai poate candida, dar zic că da. Așa, da, exact. Da. Sigur, este prematur la acest moment ce se va întâmpla, candidăm singur sau în alianță, dar sigur PMP-ul va avea candidat. Dacă suntem singuri sau într-o formulă. În Moldova, la acest moment, uitați, avem viceprimar la municipiul Bacău, avem viceprimar la municipiul Neamț și vicepreședinte la Consiliul Județean, avem viceprimar la Suceava, adică avem oameni în administrație, în funcție de cum am reușit să comunicăm noi. Cu cine ați putut colabora, ori cu PSD, ori cu PNL. Deci, da, e adevărat și toți au făcut la fel, în funcție și de compatibilitățile oamenilor. Dacă la Suceava avem o compatibilitate cu PNL-ul, la Neamț, da, e alianță cu PNL, la Băcău este cu PSD-ul, aceea a fost posibilitatea. Domnul Traian Băsescu, liderul informal, nu e... E președinte de onoare. Este președintele PMP-ului. Este președinte, este însă, sigur, a fost liderul informal și în perioada cât încă se afla la Cotroceni. Domnul Ghețău, în ce măsură credeți că electoratul pro-Băsescu ajunge să se confunde cu electoratul PMP? Avem deja omologia clară între partid și lider? Da, există un electorat Băsescu, a fost o felie chiar foarte mare, am și văzut la alegerile trecute că era locomotivă. Acum vedem, uitându-ne și prin sondaje, dar hai să spunem că sondajele astea cam știm cum sunt făcute și doar reprezintă o radiografie a momentului. Dar adică văzând, toată lumea se mișcă, dar PMP-ul e mereu la 4%. Văzând și ultimul... 4% în sondaje înseamnă peste 5%, probabil. Noi știm cum stăm, că avem și noi sondaje. Cu diaspora, sondaje, cu Moldova, cu o campanie bună, te duci peste 5. Dar ne uităm și la alegerile din 2016, care n-au fost foarte departe, adică a trecut doar un an. PMP a trecut la mustață, deci a fost 5 și ceva, da? A avut emoții. Partidul, nu știu, eu în momentul de față nu prea știu unde sunt cad. Bun, el e un partid de dreapta, dar nu prea îmi dau seama cum se poziționează el. Una din probleme a fost aceea că pe diverse teme de politică publică, inclusiv elemente fiscal, politicile salariale, politicile bugetare, politica externă, tot. S-a poziționat corect, dar nu e atât de ușor să-l distingi, să zicem, de alte forțe de opoziție. Singura chestiune care cred că a și bulversat o bună parte din electorat, inclusiv al PMP-ului, electoratul fost băsist ăla destul de numeros, legile justiției, e legat de poziția lui Traian Băsescu vis-a-vis de DNA, în primul rând. Mai avem 3 minute și cred că aici domnul Ghețău, aici cred că PMP-ul a pierdut zdravă. Băsescu a spus foarte clar că susține activitatea DNA-ului și a altor instituții. Bun, care și a pocnit cât a putut. Pe de altă parte, a cerut ca drepturile tuturor, drepturile omului să fie respectat. Pe de altă parte, a cerut și un măsur de legi corecte în justiție. Da? Avem celebrele hotărâri ale Curții Constituționale
care nu sunt introduse de ani de zile. Gândiți-vă că acele prevederi nu mai pot fi aplicate. Vorbește foarte clar despre o răspundere a magistraților în sistemul european. Ce se întâmplă în Europa? Dar pe justiție, discursul Traian Băsescu a fost nu mai apropiat, ba chiar s-a identificat cu cel al PSD, nu, domnul Ghețu, decât vă dau exemple. Al dreptei în general. Uitați, sau al celorlalte l-am avut partide. Pe Berca, l-am avut pe Ion Oltean, am avut o mulțime de oameni care au fost închiși. S-a demonstrat că sunt nevinovați, da? Bun, asta adică, e o chestiune, da. Adică, odată, vorbim despre relațiile instituționale, SRI, DNA, guvern, parchet și așa mai departe, da? Sunt lucruri importante. De replicile Băsescu-Chioveși sau de replice Udrea-Chioveși. Domnul, Udrea nu mai este de mult PMP, da. Este subiect închis, însă clar, România are nevoie de o Constituție nouă. România are nevoie și de o Constituție. Eu sunt de acord. Păi nu, și o Constituție nouă... Să se ține de cuvânt. Așa este. Și Constituția nouă trebuie să vină să statueze foarte clar limitele până unde se întâmplă, până unde trebuie să funcționeze Și eu cred că aici despre și cadrul general trebuie să vorbim și... Dar Traian Băsescu are un proiect sănătos, ați văzut. Cel puțin la politica la Iași. Pe politică fiscală vorbește foarte corect, pe relații externe prezintă poziții cât se poate de corecte și sănătoase pentru România și de fapt este unul dintre foarte puține care știe ce vorbește în spațiu politic. Am ajuns la final, au fost Petru Movilă, deputat Partidul Mișcarea Populară, jurnalistul și bloggerul Florin Ghețău. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă dau din nou întâlnire săptămâna viitoare la Politica Live.